Deci, fete, suntem aici pe 99 de nopți în pădure. Ne jucăm și noi aici 99 de nopți în pădure. Cam așa arată baza mea în 152 de zile. Cum puteți să vedeți. Uitați, am făcut ultimul. Mai avem glanțele arme. Mai avem câteva. Mai avem doar câteva. O să opresc un pic.
Deci fetele am omorât deja. Avem niște lemne în caz dacă nu mai avem benzină, deci mi se stânge focul să bag pe el ca... Nu mă întrebați de ce avem de astea așa de multe, dar... Deja au venit de 9 ori să mă atace. De 9 ori. Da, băi, și fete, de 9 ori. Ich kann die nicht weisen, Digga. Stai că tăiem și noi niște lămne, dacă tot știi și voi, nu? Una. Am lag. Am filmare. Mă devine capra. Bă. Da. Brat! Ok, luăm lemnele. Pam, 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 pam. Ia lemnele, bă! Ok. Acum trebuie să facem... Avem nevoie de ferme... Nu asta. Fix două. Fix două, că am nevoie. De mai bine... Bă, dar du-te dracu de copil! Du-te, domnul trader. Bă, dar ăsta sunt nervați, bă! Nu mamă, joc jocul ăsta. Bă, da, dă-te dracu! E trader. De mai vine copilul ăsta, îl sparg. Du-te dracu cu pielea ta de urs. Yo, ei. Bun. Asta o să punem aici. Stai, pe unde au venit ei? O să facem lemn acum. Strângem lemn un pic. Avem nevoie de 100 de lemn. Aseară pe la 2 dimineața, nu la 2 dimineața, la 11 noaptea, a venit un băiat să intru eu pe mapa lui ca să-mi dea schem, ca să-mi fure din bază. Zic că n-am intrat, ca să că e scammer. Au vrut să facă trei pe mine, dar nu au vrut pe mapa mea. Că el crede că sunt scammer, ca și el. Crede că sunt scammer. Scammer-i măsa, bă, scammer. Copil scammer. De ce le place să dai scam, bă? De ce să dai scam, bă, omilor? Nu vă gândiți la copiii aia că suferă. Ce fur în gara, mă, de la un copil? Am sparge telefonul. De ce l-ai furat, bro? What the fuck? N-are sens. Adică el să dai schem, să intri pe mapa lui
Să dai și schem. Bă, da, așa ceva nu are cum. Așa nu merge, băiatul. Să dai schemurile. Mie nu-mi place schemurile, bă! Eu sunt schemă. Schemă. Schemă, schemă, schemă. M-am luat schemă. Am luat schemă cu un tauletti spaghetti, că o să cădă gana, mă apelă. Și eu cred am căzut. Am fost prost. Să crezi și m-am luat schemă. Un tauletti spaghetti de normal. Bă, dar așa ceva, bă, omule, nu există, bă. Schem, bă, dar ce te ajută schemul, bă, omule? Nu înțeleg. Doar să faci un copil să plângă. Așa. Nu știu dacă mergi să o postez pe TikTok așa de lungă. Că cam e lung. Cam. Nu, tu scrieți un comentariu dacă veniți cu mine să facem zile. Că vreau să fac 200 de zile. Dacă veniți cu mine. Chiar vreau să mă joc cu voi. Scrieți un comentariu dacă puteți să veniți. Facem unde ăsta. Bă, dar mai enervează jocul. Băi! Mamă, frate, fix 3 ani să locurile. Stai că o să le punem. Bă, da, dă-te dracu de copil, la cum te vii? Am 173 de zile și vine și mă atacă. Și așa ceva nu-mi place. Ne mai vine de copilul ăsta. Îi dă cu pun în cap. Asta a călcat eu. Nu! Abatem rugăciuni. Vreau să fac ceva aici. Pam. Și aici așa. Vreau să facem rugăciuni. Aici o să facem așa. Bun. Vreau să facem rugăciuni. Să luăm astea, să le plantăm. Dați. Bă, da, unde-s, mă? Futu-s natul și dumnecatul natul de copil paralizat! Deschide-mi ușa, Alin! Alin! Hai, repede! Cine m-a scos după joc? Andrei! Ai treabă cu contul meu? Da. Cred. M-am trupit 2 nopți și facem 200 de zile. Întrebați abonații. Întrebați. Andrei, tu ai întreabă contul meu? De ce mi s-a luat netul din casă? What the hell? Nu! Eu l-am scos odată. De ce? Facem 200 de zile de teren de copil. 100? Da, 100! Am avut cea mai sigurătată bază din lume. Câte zile ai avut? 173.
Bă, Alina, am avut 173 de zile.